Procurorii de ICOT și ofițerii de poliție judiciară au destructurat o grupare de proxeneți care racola tinere prin metoda Loverboy și le obligau apoi să se prostitueze în hoteluri și pensiuni din sudul Germaniei. Suspecții ar fi reținut câștiguri de peste 350.000 de euro. Conform Digi24, au fost efectuate mai multe percheziții domiciliare pe raza județelor Călăraș, Sălaj și Maramureș în cadrul unei acțiuni de destructurare a unei grupări de proxeneți. Activitățile au fost desfășurate în baza unui ordine european de anchetă și a 8 ordine de indisponibilizare emise de autoritățile judiciare din Germania, într-o cauză având ca obiect săvârșirea infracțiunilor de trafic de persoane și tăinuire. Simultan, pe teritoriul Germaniei au fost efectuate 10 percheziții domiciliare privind activitatea aceleiași grupări. Cercetările efectuate de către autoritățile judiciare din Germania vizează activitatea unei grupări care, începând cu anul 2021, a racolat prin metoda Loverboy 11 tinere care au fost obligate să se prostitueze în hoteluri, pensiuni sau alte locuri de cazare aflate în sudul Germaniei. În această modalitate au fost obținute câștiguri de peste 350.000 de euro. În plus, s-a reținut că începând cu luna martie 2022, doi cetățeni români au achiziționat din Spania autoturisme despre care știau că sunt furate, pe care le-au revândut în Germania. Perchezițiile domiciliare au fost efectuate de către polițiștii din cadrul IPJ Călăraș, Sălaj și IPJ Maramureș. În urma perchezițiilor domiciliare efectuate au fost descoperite și ridicate în vederea indisponibilizării suma de 20.665 de euro, 6 autoturisme, un ATV, 2 arme scurte neletale supuse autorizării, mai multe telefoane mobile și carduri bancare. De asemenea, au fost identificate 2 case, 2 garaje și 4 terenuri cu privire la care vor fi instituite măsuri asiguratorii. În cadrul acțiunii au fost puse în aplicare pe raza județelor Călăraș, Sălaj și Maramureș 7 mandate europene de arestare, persoanele solicitate fiind prezentate parchetului de pe lângă Curtea de Apel București, parchetului de pe lângă Curtea de Apel Cluj, în vederea sesizării instanței de judecată. Persoana a fost arestată în Germania. Activitățile au fost efectuate cu sprijinul polițiștilor din cadrul inspectoratelor de poliție județene din Bacău, Galați, Iași, Neamț, Sălaj, Vrancea și Ialomița, relatează Digi24.